Salutare, guys, și bine ați venit la un nou vlog. De data aceasta n-am început direct în forță cu melodiile pentru că vreau să vă zic ceva. Am primit comentariu că nici nu se aude bine. Mă, nu e de la mine, e de la aplicație. Aplicația asta cu care înregistrez eu ce fac și când ne dau drumul, nu este de la mine, este de la aplicație. Nu știu, eu când ascult bine. Mă refer că acum când înregistrez așa se audă și la mine. Când o înregistrez și le pun pe YouTube. Dar nu știu de ce. O să încerc să rezolv problema în episodul următor. Să sperăm că nu să se mai audă. Dar nu este de la mine. Este de la aplicație. Eu dacă ascult fără să înregistrez, se aude bine. Deci hai să-i dăm drumul. Vedeți ce vă ziceam? E de la aplicație. Eu acum aud și eu nașpa, dar mă refer când nu înregistrez, se aude bine. Nu știu ce are ceva de la aplicația care am instalat-o să filmez. Vă recorder, nu știu, sper să rezolve problema de la aplicație, că altfel n-am ce face. Gata, am revenit, a fost o eroare cu aplicația. Hai să dăm drumul. Nu.
asta a fost cu acest mixaj de bas. Da, s-ar putea să ziceți că eu doar apes pe niște chestii și na. Nu, eu înregistrez astea, iar după aia le transform în beat, coils, bas și bla bla bla. Ce mai vedeți voi pe aici? Doar astea pătrate sunt înregistrate și puse tot de mine, dar astea de aici, astea sau voi, astea dar tot luate de mine, de undeva, bla bla. Da, și dacă scrieți-mi în comentarii că am văzut că YouTube-ul a început să mă lese când fac videoclipuri cu mine, nu știu de ce nu mă lasă, dar scrieți-mi în comentarii dacă vă place. Pa, pa!